Ziua Mondială a Auzului este marcată în fiecare an în ziua de 3 martie de către Organizația Mondială a Sănătății, cu scopul de a crește la nivelul global gradul de conștientizare asupra prevenirii și pierderii auzului. Cât de extinsă este problematica tulburărilor de auz? Se estimează că până în 2050 peste 900 de milioane de oameni vor suferi de pierderea auzului. 60% dintre copii cu deficiențe de auz prezintă cauze care pot fi prevenite, iar 1 miliard de tineri între 12 și 35 de ani prezintă risc de pierdere a auzului ca urmare a expunerii la zgomote puternice. Persoanele cu probleme de auz pot beneficia de tratament când depistarea este precoce, când sunt dispozitive de auz, implanturi cochleare și alte dispozitive. Ziua Mondială a Auzului în 2023 va fi evidența importanței integrării îngrijirii urechilor, dar și a auzului în asistența medicală primară, ca o componentă importantă a acoperirii universale a sănătății. Bolile urechii, dar și deficiențele de auz sunt printre cele mai frecvente probleme cu care se confruntă societatea. Peste 60% dintre ele pot fi identificate și eliminate la nivelul asistenței medicale primare. Integrarea îngrijirii urechii și a auzului în serviciile de asistență medicală primară este posibilă prin formare și consolidarea capacităților la acest nivel. Această integrare va aduce beneficii oamenilor și va ajuta țările să se îndrepte spre obiectivul acoperirii universale a stării de sănătate. În această zi, Organizația Mondială a Sănătății va lansa un manual de instruire, un ghid pentru profesioniștii din domeniul sănătății și medicii generaliști. Publicația va fi completată de un ghid pentru educatori și alte resurse pentru comunitate. În legătură cu această temă, obiectivele unificate sunt de a atrage atenția asupra factorilor de decizie, asupra recomandărilor Organizației Mondiale a Sănătății în integrarea îngrijirii urechii și auzului în asistența medicală primară, de a depista persoanele cu probleme de auz și de ureche, de a educa oamenii despre importanța îngrijirii urechii și a auzului și încurajarea cu diferite sfaturi profesionale. Nu lăsa pierderea auzului să-ți pună bariere. Este genericul Zilei Mondiale a Auzului, oferind persoanelor care se confruntă cu tulburări de auz posibilitatea diagnosticării patologiilor legate de auz în vederea stabilirii tratamentului adecvat și șansa detectării timpurii a mutațiilor genetice implicate în hipoacuzia nou-născutului. În toate etapele vieții, o bună sănătate a urechii ne ajută în comunicare și în a ne conecta unul cu celălalt, cu cei de aproape, dar și la nivel global. Pentru cei care suferă de pierderea auzului, intervențiile optime și precoce pot facilita accesul la educație, la muncă și comunicare. Pierderea auzului poate avea cauze genetice sau poate fi determinată de complicații la naștere, de anumite boli infecțioase, de infecții cronice la nivelul urechilor, de folosirea anumitor medicamente sau de expunerea la zgomote puternice și înaintarea în vârstă. Hipoacuzia sau pierderea auzului de cauză genetică este frecventă cauză de surditate în rândul nou-născuților. De aceea, screening-ul și depistarea timpurie poate oferi o calitate mai bună a vieții pacienților cu surditate. În Ziua Mondială a Auzului vine toată populația să sensibilizeze această problemă care este la nivel global.